Salut, prieteni! La un Seria 5 E60 să vă arăt cum resetați presiunea din pneuri, din calculator, ca să vă spună când faceți spană sau ceva, să vă avertizeze. Din acest joystick trebuie să umblăm, aici la calculator, apăs o dată pe mijloc, pe el apăs în jos și o să-mi apară asta. Intrăm aici la Vehicle Settings, dăm aici în sus de joystick, la RPA. Intrăm aici la RPA, dăm aici să seteze presiunea, ne întreabă dacă da sau nu, dăm yes și încă o dată ok. Și acum trebuie să stăm cu mașina pe loc să-și facă inițializarea. Și asta a fost tot. Stăm un minut așa și totul va fi ok. Adică când facem pană ne va avertiza că o roată e desumflată sau ceva. Tot timpul când schimbăm cauciucurile sau când facem presiunea sau umblăm la arcuri, la telescoape, trebuie să facem această resetare. Chiar și când facem geometria roților. Ok? Sper că v-a fost de folos. Ne vedem la următorul video.